Dragi prieteni, sunt Andrada Miron, bine ați venit la cabana! Foarte bun! Mm-hmm. Sărmâna! Dar ce cosici! Îți place? Da! Astăzi este miercuri, 1 mai la noi, Paștele, în cazul vostru, așa că vă doresc tuturor Paște fericit, să aveți sărbători luminate alături de cei dragi, cu multă, multă bucurie în suflet. Vă spuneam că la noi 1 mai e miercuri. Ultima dată am fost aici duminică, când am adus mobila în sufragerie și când am realizat că nu prea există spațiu. Nu știu ce s-a întâmplat, eu am măsurat, știam foarte bine care sunt dimensiunile spațiului, știam fiecare corp de mobilier în parte, cât are lungime, lățime, înălțime, doar că în capul meu, nu numai că încăpeau toate perfect, dar aveai loc să tragi o sârbă în jurul mesei. E bine, odată ajuns aici cu mobila, am constatat cu stupoare că nu se potrivesc și că e totul super îngrămădit. Tata zice să nu mă stresez foarte tare, că exact ăsta e vibe-ul pe care vrei să-l ai aici, e bine să fie așa nas în nas. Până la urmă asta ne dorim, este un spațiu de familie în care luăm masa, în care petrecem timp împreună. Însă, da, nu știu ce să zic, sunt un pic dezamăgită de mine că n-am reușit să gândesc lucrurile așa cum ar fi trebuit. Cu geometria în spațiu, acolo am probleme grave. Și asta se vede. Așadar, m-am tot gândit ce soluție să găsesc. Încă nu am una. O să vedem. Deocamdată, ce face omul când are o problemă și nu știe cum să o rezolve? O ignoră. Exact asta o să fac eu astăzi. Sau cel puțin în prima parte a zilei. Nu o să mă ocup deloc de spațiul ăsta. Pe de altă parte, să știți că fotoliul ăsta e foarte confortabil. Cred că va fi și colțarul odată ce va fi montat. Deocamdată e pus așa provizoriu. Dar pentru asta l-aștept pe Andrei. Eu am venit singură. Trebuie să ajungă și el în următoarele minute. Am plecat cu două mașini de acasă pentru că am avut foarte multe lucruri de cărat aici. În speranța în care zilele astea vom reuși să terminăm. Planul nostru era ca până la 1 mai să terminăm cabana. Dacă depășim cu o zi sau două, nu e un capăt de lume, dar da, o să vină și Andrei, o să mă ajute el cu montatul și cu ce mai e de făcut. Eu deocamdată mă apuc de bucătărie, o să mă apuc de făcut curățenie, vreau neapărat să spăl geamurile alea pentru că îmi stau pe chelie, așa că abia aștept să le spăl și să-mi pun perdele. A fost Andrei săptămâna trecută împreună cu Benny când au adus mobila de bucătărie și mi-a aruncat perdelele de la geamuri și m-am urcat pe pereți pentru că mie îmi plăceau perdelele alea. Andrei a zis că sunt vechi, că sunt de mamaie, mie îmi plăceau de mamaie, eu n-am nicio problemă cu asta, dar le-a aruncat. Și după ce m-am supărat, mi-a trecut, m-am dus la Leroy Merlin și mi-am cumpărat alte perdele de mamaie. Am găsit niște perdeluțe, aici nu o să le vedeți voi, dar o să vi le arăt când le pun la geam. Sunt niște perdeluțe foarte drăguțe, speciale pentru bucătărie, cu broderie în partea de jos, cu motive florale așa, cred că o să arate drăguț la geam. Așa că haideți ne apucăm de treabă. Never met someone like you, felt something like your touch. I wish we would have met sooner. Sure I've had lovers in my past. A venit și Andrei, s-a băgat în beci, bineînțeles, primul lucru, să bage berea la rece. Poftim, dragă! Poftim, ce rece aici? Știu, că am avut și eu beci dincolo la cabană. Asta spuneam, că nici nu trebuie să ocupe frigiderul cu berea, pentru că în beci e suficient de rece. Da. De acolo, acum zicea Andrei că nu miroase grăsie în beci, dar în spatele tău ce e pe perete? Ăla nu-i mucegai? Nu știu dacă e mucegai neapărat, nu sunt să fi murdărit pereții acum. Adică la noi în beci miroase mult mai tare. Uh-huh. De grăsie. La noi nu este aerisire, asta e problema. Aici este pe ușă. Nu. Aerisire. Era bine să fie în două porți ca să circule aerul, dar... Dar mă zic cum ies. Că unde intrat, am intrat. Hai. Hai că nu e așa dificil. Dacă mai mergi mult la sală, nu mai încapi în beci. Da. Să-ți scoți berea. O să depinzi de mine. Da, nu mai iau bere. E și asta o idee, da. Bun, am făcut-o și pasta, am intrat și în beci. Da. Prima dată. Zi mă, după fiecare bere să fac treaba asta. Cred că te lași. Cred de bun bere. Mai o țin acolo,
până se termine din frigider și pot scoate din frigider, din acolo și pot la frigider. Mm-hmm, că aveți așa frigider trebuie mare. Păi tocmai, că de-aia nu m-am putat la frigider. Deci așa de tare s-a bucurat ăsta. Atât de multă recunoștință s-a uitat la mine, atât de drăgălaș, frate. Că i-am cumpărat, că am fost la Nuriel și mă tot bate la cap de ceva vreme. Că vrea el, a văzut el pe YouTube, nu știu ce, skateboard de jucărie de la Nuriel, cu care se joacă aia pe acolo, știi? Uh-huh. Și zic, cum adică skateboard de jucărie? Adică dai tu cu el? Nu, te joci cu el, cu degetele, așa, știi? Uh-huh. Și zic, da, mai vedem, nu am avut timp, ce, știi? Și acum, gata, am fost, am căutat ăla, știi? Uh-huh. Și când e, băi, e un căcat, e atâta e mic, știi? Și i l-am dat și când l-am pus în față, băi, se uita la el, se uita la mine. Nu știa cum să reacționeze, dar se uita cu atâta, deci nu știa dacă e pe bune, nu e pe bune, știi? Da. Și cum s-a ridicat și o să-i la mine în brațe, zic, mulțumesc, tati, dar cu tot dragul, știi? Da. Curentul, puiu! Pare incredibil cât de tare se schimbă un spațiu odată ce este curat. Am făcut curățenie, am aspirat peste tot, am spălat lambriurile, am spălat geamurile, am dat jos, am debarasat toate chestiile de pe aici. Am spălat chiar și faianța, care, după ce am curățat-o, mi se pare că nu mai e așa odioasă. Pentru că mă gândeam ce soluție temporară pot să găsesc legat de faianța asta. Mă gândeam să-mi comand niște sticăre din alea de pe Shein, dar nu cred că e nevoie. Arată vintage așa și nu mă deranjează absolut deloc. Nu pot spune însă același lucru despre gresia asta, pe care am spălat-o deja odată și tot urâtă e, dar va trebui să trăim cu ea. Geamurile, odată ce sunt curate, ai senzația că ești afară. Și ăsta e unul dintre aspectele pe care le apreciez cel mai mult la bucătăria asta, geamurile mari. Mi se pare că arată minunat și cred că odată ce o să pun perdelele, o să arate cu atât mai bine. Ce entuziasmată sunt de perdeluțele mele! Abia aștept să-i vă reacția lui Andrei când o să le vadă. A scăpat de unele, bătrânește, a dat de altele. Astea sunt cu rejanță și am cumpărat niște călăreți din aia, dar eu mai știu pe unde sunt, prin mașină, prin ce cutie. Hai să văd așa, în mare, cam cât de lungă ar veni. Da, nu e foarte grav, numai că... Vai, nu pot să cred. Cred că e prea mică pentru celălalt geam. Că eu n-am măsurat geamurile, din nou. Ba nu. S-ar putea să fie bine. Da, n-am gândit-o bine deloc. Asta e prea scurtă. Aia se potrivește binișor. Problema este că sunt mult prea lungi. Și acum eu le-am pus provizorii, nici n-am mai folosit călăreții. I-am dat-o pur și simplu după bară, doar cât să stea așa și să văd dimensiunea la care ar trebui să ajungă ulterior. Și cred că nici nu o să mă mai stresez cu călăreții respectivi. Cred că îi voi face o buclă în partea de sus. Și asta mă descurc să-i fac și eu la mașină, nu o să fie o problemă, numai că mai trebuie să cumpăr încă una, pentru că aici va trebui să pun două, una nu e suficientă, dar astăzi va trebui să ne descurcăm așa, ce să facem. Tocmai mi-a venit o idee și s-ar putea să fie proastă, dar nu mă costă nimic să încerc, sau
poate mă costă undeva în jur de 13 lei, că atât am dat pe perdeluța asta. Am luat-o din outlet-ul Zara Home, cred că v-am mai povestit eu de outlet-ul respectiv. Și e galbenă. Acum, motivele florale de pe perdea sunt cu portocaliu și cu un galben mai deschis. Ăsta e un galben mai aprins, dar mă gândesc să o tai cumva în două și să pun o parte aici și o parte acolo. Și s-ar putea să mai îmi și ajungă să fac aceeași treabă și pe partea asta. Și cred că o să arate mai bine, cel puțin pentru acum. Hai să vedem. Ceva am reușit până la urmă și voiam să vă arăt ce am folosit. Am găsit accesoriile astea pentru galerie. Nu știu exact la ce se folosesc. Eu am văzut că sunt ca niște cleștișori și m-am gândit că îmi vor fi utili în cazul în care va trebui să mai ajustez perdeaua. Și într-adevăr așa a fost, pentru că în partea de sus am prins-o pur și simplu cu cleștișori din ăștia. Vedeți? Mi se pare că arată tare drăguț. Măcar nu se mai vede că e perdeaua prea mică. N-am mai avut destul material și pentru partea asta, dar aici e mai ok. Îmi place super mult cum a ieșit, acum trebuie să văd ce fac cu partea asta, pentru că nu vreau să se vadă, va trebui să o prind cumva provizoriu în partea de sus până o să o tai, dar da, schimbă complet spațiul perdele și draperiile, mă rog, că și asta e tot o perdeluță, că e transparentă. Andrei s-a apucat de grătar, e aproape gata, de fapt. Da, asta vreau zic. Am făcut doar niște mici și ce mai e aici? Și niște cârnați și niște porchi, eu am vrut doar mici, că de 1 mai e cu mici. Bă, nu poți să faci un grătar să faci doar mici. E de ce? Blasfemie. Eu mănânc doi mici oricum și gata, mi-ajunge. Știi că n-am mâncat nimic până la ora asta. Nici eu. Ba, eu am mâncat, mi-am mâncat proteinele cu fructe. Vă spuneam că am slăbit 4 kg, așa le-am slăbit, pentru că exact am... Da, am treabă și n-am timp să mănânc și nici nu mi-e foame, pentru că mă gândesc la ce am de făcut și atunci nu simt foamea. Nu e cea mai sănătoasă sau cea mai bună chestie, dar na, să sperăm că se încheie zilele astea. Bun, până la urmă m-am tot chinuit cu perdelele astea, n-am reușit, asta e cel mai bun lucru pe care pot să-l fac. Însă mi-am amintit că am luat de acasă, tot în ideea asta în care să mă ajut de diverse, pentru că aici dacă constați că îți lipsește ceva, nu ai de unde să-ți iei, am luat de acasă niște ace de siguranță pe care le-am pus undeva. Unde, însă, este o altă întrebare la care sper să aflu răspunsul cât mai curând, pentru că mie costă nopteze și eu tot nu termin bucătăria asta. Ai văzut cumva un coș împletit așa pe undeva, din ăla care se folosește ca mască de ghiveci? Ca ce? Ca mască de ghiveci. Nu știu ce înseamnă mască de ghiveci. Ok. Mersi de ajutor. Na, mă mai duc o dată până la mașină. Am făcut astăzi la drumuri până la mașină și în casă de o grămadă de ori. Am și cheia în buzunar ca să nu mai trebuiască să o caut. Dar eu țin minte că parcă am adus din mașină. Încă mai am. N-am terminat de scos totul. Ah, e acolo, l-am văzut deja. Aici l-am găsit. Dragă, ca să știi și tu, asta e o mască de ghiveci. Ai o mască de ghiveci? Da. Bun. Și pe aici, pe undeva, printre toate plantele astea, ar trebui să fie ace de siguranță. Da, am avut o floare aici, că de-aia arată așa ghiveciu. A reușit să mănânce și ultimul nerv, perdeluța asta, dar până la urmă sunt relativ mulțumită de rezultat, având în vedere că este o improvizație, cred că arată mai mult decât decent. Măcar nu se vede că e perdeaua îngustă. Și galbenul ăsta
adaug așa o notă de veselie. Acolo n-am mai făcut aceeași chestie, m-am tot gândit dacă o să o fac sau nu, dar vreau să pun aici o mini-insulă. Vă mai amintiți voi că atunci când am fost la Ikea, căutam un corp de mobilier care să mimeze o insulă și pe care să îmi pot pune eu ulterior un cuptor electric din ăsta micuț. Ei bine, am găsit la Ikea, cea pe care v-am arătat-o și vouă, dar îmi depășea cu mult bugetul și am zis că o să mai caut. Când azi dimineață, înainte să plec de acasă, îmi pică fisa, că eu aveam o astfel de mini insuliță acasă, pe care nici nu mai folosesc în ultima vreme. Stăteam în spatele fotolului din bucătărie și doar îmi puneam cafeaua pe ea, de asta pot să fac și pe măsuța de cafea. Așa că am adus-o cu mine, e în mașină, mă duc acum să rog pe Andrei să o aducă. Facem asta mai întâi și apoi continuăm. De fapt nu, mergem mai întâi să mâncăm și pe urmă. Mâncăm și noi. Asta e... mai mult nu s-a putut astăzi. N-am pregătit masă. Eu speram că pune gata grătarul să termin bucătăria și să putem să mâncăm și noi ca oamenii la masă, dar... Dar nu. E dar iubita mea, cumva da. Nu mâncăm la masă? Ba da. Dar nu la masa la care voiam eu să mâncăm. Mai lasă-te. Regulă 3 secunde. Da, da, de la câine. Hai, să avem poftă de întâi mai. Deci mici, mari. Mici, mari? Mhm. Uh-huh. Ia să-mi spui dacă-s bun. Dacă mi-e de foame. Nu mai contează. Mhm. Uh-huh. Oh. Pare bun. Foarte bun. Mhm. Să rămâna. Să crești mare. Mie mi-e poftă de din ăsta. Ce, hirean? Aha. Uh-huh. Pâinea asta. Mi-e rău foame. Tu știi că n-am realizat până la momentul ăsta, eu n-am realizat cât mi-e de foame. Acum că am mâncat bine, urmează partea mea preferată și anume decorat. Ce cosici! Îți place? Da. Foarte tare îmi place. E cum zici, frumos. Ah, ce bine arată. Vai, și la frumos, fix, miroase. Ah, miroase acasă. Da. Acurat. Acurat. Da, acasă. Nu să zicem, nu intră până la capăt. Deci nu bine, să cred că eu căutam o chestie de genul ăsta și am uitat complet cam asta acasă, cum stătea acolo în spatele fotoliului. Asta pe care nu o folosește nimeni. Da, exact. Așa. Da, fix. Perfect. Ce bine că mi-ai luat vin, cam ce să pun în ea. Da, deci 3 vinuri în frigider. Perfect. Perfect. Bă, ce frumos. Mă bucur că îți place, aveam emoții cu perdelele. Aici e mică bătrânești. Problemă pentru mine, perdelele. I love it! There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. Andrei montează televizorul pe perete. Fără boloboc. Mă tot întreba, e drept, puiule? Te-ai găsit și tu pe cine să întrebi pe mine, care am măsurat și aveam impresia că este loc berechet. Nu ești tu cea mai dreaptă? Ba da, dar nu le am cu geometria în spațiu. Vrei să te ajut cu ăla, puiule, da, că e mare și greu. Că... Hai. YouTube! YouTube! Ne-ai uitat la un vlog? Dar nu știu ce se întâmplă aici. Ce? De ce mi se aude voce așa? Da, nu știu. Avem bufet suedez aici. Se vește că locul măsuța aia... Zici că ești Nikita. Ai, ce horror. Bună dimineața, vă spun astăzi, pentru că ieri n-am mai reușit să filmez. Am încercat, am început să filmez și apoi mi-am dat seama că durează mult prea mult, pentru că am tot mutat lucrurile dintr-o parte în alta, până când am reușit să ajung la varianta finală, care probabil nu va rămâne așa pentru multă vreme, pentru că sunt sigură că iarăși o să mai mut lucruri. Ideea este că tot procesul ăsta creativ a durat foarte mult. Și nu aș fi avut sub nicio formă cum să filmez, dar o să vă arăt ce am făcut imediat. Deocamdată vreau să vă spun că azi noapte am dormit prima dată aici la cabană. Ne-am odihnit foarte bine, ne-am trezit azi dimineață la 5:30, răsărea soarele și cântau mierlele și cucu. Atât de frumos a fost, pur și simplu concert. Am filmat un pic doar ca să auziți și voi să simțiți vibe-ul ăla superb care a fost în dimineața aceasta.
Aseară Andrei a montat și televizorul și am stat, ne-am uitat un pic la Survivor și apoi ne-am pus în pat. Eu am încercat să mai decorez vitrina. Mi-am dat seama că am mult prea puține porțelanuri ca să o fac să arate bine, dar e perfect în regulă și așa. Astăzi însă începem din nou, continuăm de fapt cu bucătăria, încă mai avem de pus tablouri pe pereți, perdele la geamuri și așa mai departe, deci mai avem încă de lucru. Andrei stă aici în șezlong cu laptopul în brațe, am de încărcat un video și e mai bun semnal în zona asta, avem așadar o grămadă de gunoi reciclabil care trebuie dus la pubelă. Și cum ești, dragă, cum ai dormit azi noapte? Perfect, senzațional și ne-ntors. Mă bucur tare mult. Pregătită astăzi să o luăm de la capăt? Nu, sincer, sunt așa într-o stare din asta de semi-lene, somnolență, de nu pot zice că sunt pregătit. Hai că astăzi nu mai ai așa de mult de lucru, ai doar de pus niște tablouri pe pereți. Și dacă vrei să dai și un pic cu aspirator un hol, m-ar ajuta foarte mult, dar nu e neapărat nevoie. Da, facem, di-tă-di. Andrei se apucă de montat colțarul, abia aștept să facem și partea asta, abia aștept să spăl geamul ăla. Nu știu dacă vedeți acum că bate soarele acolo, extraordinar de murdar și plin de păianjeni pe exterior, din fericire. Te descurci cu ăsta? Trebuie! Gata, avem colțar? Avem colțar? Așa. Da, trebuia să nu-l pui încă, că urmă de să spăl geamul și să pun draperia. Păi ca să-l văd eu la locul lui acolo odată. Să ai ce trage după aia. Acolo rămâne gol. Acolo vreau să... Poate găsești ceva pe acolo prin magazia de lemne. O scândură ceva, să o tai și să mi-o pui acolo pe perete ca să pot să-mi pun lampa acolo în colțul ăla, să avem lumină în colțul ăla. Lampa aia? Altă lampă, nu contează, o lampă. Mă duc să vă văd, găsesc ceva pe unghi, așa. Uh-huh. Era vechea Maiei, am hotărât să o aducem aici, chiar ne gândeam ce o să facem cu ea și decât să se care copiii toată ziua cu chitara de acasă, e bine să aibă una aici. Inițial am vrut să pun și draperia aici, dar arată foarte bine, doar cu perdeluța. Nu cred că e cazul să mă stresez, oricum pentru intimitate avem obloane la geamul ăla, așa că seara le putem închide și e perfect, în regulă. Acum, trebuie să mă ocup de vitrina mea. Vă spuneam că aseară am aranjat un pic lucrurile în ea. Acum mi-am dat seama că mai am câteva farfurii pe care o să le pun tot aici. Și în partea de sus vreau să pun niște coșuri, alte coșuri. Astea sunt provizoriu acolo. Și eu știu că arată ca un dulap, pentru că n-are sticlă, ca să fie vitrină, dar aici e sticla ei. Trebuie doar să o spăl și după ce termin de decorat, să o așez în poziție. Tocmai ce am terminat, dar... M-am pus aici pe șezlong și nu mai vine să mă ridic. O să mă ridic totuși ca să mergem să vă arăt finalul, să vă fac un tur așa rapid și să încheiem pentru vlogul ăsta. Sunt foarte, foarte fericită și foarte liniștită și îmi place atât de mult cum a ieșit totul. Abia aștept să împărtășesc cu voi. Thank you.
la final, așa arată bucătăria. Îmi place atât de mult cum a ieșit, la fel ca și dormitorul, mi-a depășit orice fel de așteptare, până și perdeluțele astea, care mi-au mâncat nervii, arată foarte bine la geam. Sigur că e o improvizație, va trebui să le scurtez și să le prind sus pe galerie, astfel încât să arate decent, dar pentru astăzi este foarte, foarte bine. Îmi place tare mult cum am decorat, bineînțeles, pentru că toate lucrurile pe care le-am pus în bucătărie le aveam deja acasă. N-am cumpărat nimic nou, cum stau bine să mă gândesc dacă e așa sau îmi scapă ceva, dar nu mi-am amintit să fi cumpărat absolut nimic. Sunt lucruri pe care nu le foloseam acasă, marea lor majoritate. Le-am cumpărat de ceva timp deja, cu mult înainte să găsim cabană, însă eu știam că undeva, cândva, le voi folosi. Acolo am pus tot felul de decorațiuni, am pus farfurile pe care le-am primit de la Beni și de la soacră mea, celelalte, alea românești, încă nu le-am găsit un loc, dar cred că va mai trebui să batem câteva cuie undeva acolo sus. Aici am o floare, o iederă, o pălărie, încă o poroniță pe care o aveam pe acasă și ăla e semnul meu pe care îl iubesc și pe care nu-l foloseam acasă când aveam unde să-l atârn. Given enough wine, I could rule the world. E un desfăcător de bere. Aici am amenajat un colțișor de Paște, pentru că, iată, astăzi la voi este Paștele. Vă doresc tuturor sărbători fericite, cu multă liniște, cu bucurie și cu cei dragi aproape. Am pus și o floricică, e o garofiță tot așa în culori vesele de Paște și avem câțiva iepurași. Mă gândeam acum că ar fi trebuit poate să pun 4. Ăsta cu siguranță e Matei, asta e Maia, eu sunt unul din ăștia verzi, clar, iar ăsta e Andrei, chiar dacă are funtiță roșie la gât. Aveam decorațiunile astea de Paște pe acasă și încă n-am decorat acasă, nu m-am putut ocupa absolut deloc, așa că m-am gândit că o să arate drăguț aici. Insula, pe care din nou aveam acasă și nu o foloseam, și-a găsit locul perfect aici, mai trebuie să o umplem cu sticle de vin acolo în partea de jos. Până la urmă, Andrei mi-a montat și bateria de chiuvetă. Am luat una din asta cu duș, pentru că mi se pare mult mai util, având o chiuvetă atât de mare, să pot să o mișc și să o trag în toate părțile. Soacra mi-a dat și sita asta, care e foarte utilă atunci când vrei să speli fructe sau legume. Și acolo avem un colțișor de cafea, pentru că, desigur, nu este mare băutor de cafea, în special Andrei, așa că am pus acolo expresorul pe care și l-a cumpărat el. Aici avem câteva căni pregătite la dispoziție. Îndulcitorul lui Andrei, cafeaua, în asta cred că o să punem niște zahăr pentru musafir, că noi nu consumăm, iar acolo avem montată râșnița de cafea. Perdeață, desigur, peste tot. Asta am luat-o tot din Belgia, din târgul de vechituri, îmi place atât de mult, aș fi vrut să o curăț mai bine cu soluție din aceea de curățat metale, dar nu am mai apucat și am pus în ea câteva plante, astea sunt naturale. Aia este artificială, acolo toate sunt artificiale, mai puțin iedera, care și ea e naturală. Garofițele și ele naturale, dar în principiu am vrut neapărat și plante naturale în cabană, dar și plante artificiale, pentru că sunt mai ușor de întreținut. Ficusul ăsta mare este și el artificial, florile de pe masă la fel, acolo cu siguranță o să-mi pun eu mai târziu când o să am și eu flori în curte, flori proaspete de la mine din grădină, dar deocamdată va trebui să mă mulțumesc cu cele artificiale. Vitrina, în cele din urmă, nu arată chiar așa de rău, se potrivește în spațiu, cred că ne-am mai și obișnuit noi cu ea și nu mai mi se pare că arată atât de odios. Eu am spălat sticla asta, să știți, odată, după care am montat-o Andrei și acum e iarăși plină de amprente, dar pur și simplu nu mai aveam nici timp, nici răbdare să mai fac asta încă o dată. Iar acolo, în partea de sus, mi-am pus câteva dintre coșurile mele, cotărițele mele de mers după bureți. În partea din spate avem așadar colțarul, vă spuneam că e achiziție nouă, iar masa o aveam deja acasă, o cumpăraserăm pentru sufrageria noastră, numai că nu am reușit să-i găsim un loc și stătea pe post de spațiu de depozitare prin hol de vreo, cred că sunt 2 ani deja. Frigiderul pe care l-am pus acolo și pe el am pus o bucată, o rămășiță de blat, care nu mai are cant, așa că nu arată prea grozav, am pus-o doar în ideea în care să văd cum arată și dacă urmează să facem acolo un soi de poliță pe care să punem diverse. Avem și o lampă pentru că becul din tavan lipsește cu desăvârșire. Iar pe pereți câteva tablouri, chitara copiilor și, bineînțeles, televizorul ăsta uriaș
fără de care sigur că Andrei nu putea trăi. În partea de jos avem pick-up-ul, n-am apucat încă astăzi să îi dăm drumul, dar abia aștept să stau aici, să mă relaxez și să ascult muzică la pick-up. Acestea fiind zise, dragilor, o să încheiem vlogul acesta aici. Sper că vă place și vouă, cel puțin la fel de mult cum îmi place și mie și lui Andrei. Abia așteptăm să vină și copiii să vadă și ei. Suntem foarte, foarte fericiți și odată terminat spațiul ăsta, suntem la un singur pas distanță de final. Mai avem încă camera copiilor, așa că nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut acest video, abonați-vă și la canal în cazul în care nu ați făcut-o încă și noi ne revedem în următorul. Până data viitoare, aveți mare grijă de voi, v-am pupat, pa, pa!